Două roții, două lumii. Pe o parte, chirurgia laser pe asfalt, pe cealaltă, haosul absolut pe pământ. Bine ați venit la confruntarea supremă, MotoGP vs motocross. Zende nu vorbim despre care ieși plasă mai mult. Vom răspunde la întrebarea care doare. Ce disciplină este cu adevărat mai solicitantă și de ce? Dar înainte să scoți sebiile, vreau să fac ceva. Spune-mi în comentarii, într-un singur cuvânt, asfalt sau noroi, și dacă încă nu ești abonat la acest canal Nebunii Motoarelor, știi, apasă butonul. Să continuăm. Să privim prima mare diferență. În față să butoane perfectă, un circuit precum Mugello sau Phillip Island are între 4 și 6 km de asfalt netted, curbe perfect măsurate, iar această perfecțiune nu se schimbă pe tot parcursul weekendului. Un pilot de MotoGP memorează fiecare milimetru al traseului, incide ochii și îți poate spune unde este a 10-a pată de praf. Aceeași frânare în curba 1, de 1000 de ori, la 340 de km pe oră. Aceeași traiectorie în curbă 9, iar și iar cu o precizie milimetrică. Dar motocrossul este un mincinos. Circuitul pe care îl vezi dimineața nu mai există după amiază. Piloții de MXGP pornesc cu pământul tare ca cimentul, dar după 10 tururi totul s-a schimbat. Apar șansuri de 1 metru adâncime, noroiul se usucă în unele zone și se băltește în altele, apar pietre care nu erau acolo. Pilotul de motocross nu memorează o pistă, o interpretează în fiecare secundă. Scenariul său este viu, ostil și trădător. Fiecare tură este o lume nouă și cere asta în MotoGP. Exigența este mentală. Calcul milimetric, o eroare de 5 cm la o frânare și ești în pietriș. În motocross, exigența este fizică și de reacție. O eroare de 5 cm și te lovești de o piatră sau te scufunzi într-un șanț care ți prinde roata. Aici este locul unde oamenii greșesc. Ei spun că MotoGP e ușor, doar accelerezi, iar alții spun că motocrossul e fără tehnică, doar forță brută. Amândoi greșesc complet. Tehnica MotoGP este biomecanica unui ceas Helvetia. Pilotul și aplecă corpul spre interiorul curbei pentru a contracara forța G. La o frânare de la 340 la 60 km pe oră, corpul suferă 1,5 G de decelerație. Gatul sau lucrează ca un luptător de sumo pentru a menține capul drept împotriva vantului și trebuie să facă asta timp de 45 de minute continuu, la o temperatură de 50 de grade în combinezonul de piele, pentru că asfaltul radiază căldură ca un cuptor. Inima unui pilot de MotoGP bate la 190 de pulsații pe toată durata cursei. Sunt atleti de rezistență explozivă. Dar pilotul de motocross este o altă bestie, complet diferită. În motocross nu sunt curbe, sunt tranșee. Nu există frânare lină, există blocare a roții spate și derapă controlat. Pilotul de motocross nu își apleace corpul spre interior, îl aruncă în exterior, bagă cizma în noroi pentru a pivota, riscând să-și rupă o gleznă la fiecare sprijin. La fiecare 10 secunde sare și nu e o săritură oarecare. Vorbim de a zbura 30 de metri cu 60 de km pe oră în aer, fără niciun sprijin, și să aterizezi pe un plan înclinat, în timp ce ghidonul încearcă să-și smulgă brațele, articulații. Efortul fizic în motocross este total. Brațele devin arcuri umane. Spatele absoarbe impacturi brutale la fiecare aterizare. O manșă de motocross durează 35 de minute plus 2 tururi, dar aici nu e odina. În MotoGP poți relaxa un mușchi pe linie dreaptă. În acele 5 secunde de linie dreaptă, pilotul de GP respiră, își scade pulsul și se pregătește pentru următoarea frânare. În motocross nu te oprești niciodată din lupta cu motocicleta. Nu există linii drepte de odină, doar de nivelări, sărituri și curbe stranse una după alta. Rezistența, în MotoGP pierzi forța din cauza oboselii musculare acumulate. În motocross pierzi forța pentru că corpul tău se deshidratează într-un ritm înfricoșător. Ca un pilot de motocross poate pierde între 2 și 5 litri de apă în 30 de minute de cursă, e ca și cum ai alerga un maraton sub soarele deșertului, în timp ce cineva te lovește la rinișii.
De aceea vezi piloții de motocross cu antebrațele inflamate. Asta e faimosul armpump. Circulația care se oprește din cauza tensiunii extreme. Și tu, care ești acolo și vezi asta, spune-mi adevărul, la care suferi mai mult când te uiși, un singur cuvânt. GP sau cross? Te citești în comentarii. Dacă doare brațul doar că mă vezi vorbind, știi, abonează-te pentru mai multă pedeapsă vizuală. Să continuăm. Să vorbim despre ce nimeni nu vrea să vorbească. Frica, riscul. Moartea pandește în ambele, dar în moduri foarte diferit. La MotoGP, o căzătură la 300 km/h nu doare dacă ai noroc. Aluneci 200 de metri pe asfalt, care e ca o șmirghel uriață. Gheritura poate carboniza protecile. Pericolul real sunt loviturile de barierele de anvelope la viteză mare, sau mai rău, să trece un alt pilot peste tine. Și atracietura pe zero, când creierul tău procesează. Cad, deja ai alunecat 500 de metri, dar motocrossul este înțelător altfel. La motocross nu aluneci, te prăbușești. Cazi pe pământ, dar pământul nu e moale. Are pietre cat în pumn, rădăcini și trunchiuri ascunse. O căzătură la doar 50 km pe oră pe o stancea scuiză, îți rupe clavicula mai repede decât o căzătură la 200 pe asfalt. Și cel mai rău coșmar din motocross e high-side-ul, când roata din spate prinde brusc după o derapare și te catapultează peste ghidon. Această căzătură e cea mai violentă din motociclism. Zborii, te rotești în aer și cați pe spate, fără control, pe un teren neregulat. Statistic în MotoGP, cele mai comune leziuni sunt fracturile de încheietură și de scafoid. La motocross, ligamente încrucișate la genunchi, vertebre prin comprese și contuzii cerebrale constante. De ce această diferență? Înțelegi, la motocross cazi și te oprești brusc, toată energia cinetică se duce în oasele tale. Putem menționa alte ramuri pentru a pune în context. Enduroul cere rezistență extremă ore întregi, dar la un ritm mai constant. Supercrossul, versiune indoor a motocrossului, are sărituri și mai tehnice. Rally Ride-ul, cum ar fi Dakarul, cere rezistență mentală supraomenească zile întregi. Dar dacă vorbim de intensitate pur minut cu minut, motocrossul rămâne cel mai solicitant. Ultima diferență brutală este strategia de cursă. Asta e că, în MotoGP, strategia e fină ca un bisturiu. Gestionezi anvelopele. Știi că amestecul moale, îți dă 5 tururi de glorie și apoi se termină. Înțelegi mai sarimon de mon băseriteje arena și adi o jumătate de secundă pe tur. E un sport de șal la 350 de km pe oră. În motocross, strategia e de gladiator. Ieși cu 40 de fiare dezlanisuite în prima curbă, asfalt, e fum și noroi. Coatele sunt legale, contactul face parte din joc. Dacă nu ești agresiv în primele 3 secunde, mănânci pământ și pierzi 15 poziții. Aici strategia e simplă, supraviețuire și ritm. Cine rezistă mai mult fără să cadă și menține ritmul constant, câștigă, dar dați știi prea prudent, ajungi al 15-le. Și asta ne duce la factorul psihologic. În MotoGP, inamicul e cronometrul și propriul tău cap. În motocross, inamicul sunt ceilalți 39 de piloții. Bestia care se distruge tur după tur și propriile tale brațe, care strigă stul. Deci, să revenim la întrebarea din titlu. MotoGP sau motocross? Care e mai solicitant? Răspunsul e o capcană. Nu poți compara un măr cu o portocală de titan. Sunt exigenți radical diferite. Dacă vorbim de exigență tehnică și mentală, câștigă MotoGP. Precizia milimetrică, gestionarea aerodinamicii, hârșile motorului, controlul tracțiunii, pe care le se simți cu corpul ca să nu te răstorni. E Formula 1 a motociclismului. O greșeală și weekendul tău se termină. Dar dacă vorbim de efort fizic și rezistență la durere, motocrossul câștigă, fără discuție. Cantitatea de mușii folosiți, impacturile, căldura, lupta constantă cu o motocicletă care încearcă să te omoare la fiecare denivelare. Motocrossul absolut pe motor. Ca să punem în perspectivă cu cifre, un pilot de MotoGP pierde în jur de 1 kg pe cursă din cauza deshidratării.
Un pilot de motocross poate pierde până la 3 kg într-o singură mașire. Frecvența cardiacă medie în MotoGP e de aproximativ 170 de bătii, cu vârfuri de 190. În motocross se menține la 190 pe aproape toată durata cursei, fără micropauzele pe care le are pilotul de GP pe liniile drepte. Trebuie să vorbim și despre antrenament. Un pilot de MotoGP precum Pecco Bagnaia sau Marc Marquez se antrenează 6 ore zilnic între bicicletă, alergare și simulator. Un pilot de motocross precum Jeffrey Herlings sau Tomac se antrenează cu motocicleta pe pistă, dar face și ciclism. În not și multă munță specifică pentru antebrate, fără antebrațe de oțel nu poți nici măcar să și ghidonul după 10 minute. Asta e marea diferență, cârța de prindere. Axtă, prindere. În MotoGP ai nevoie de precizie și finețe. Motocross ai nevoie de forță brută ca să nu scapi ghidonul când aterizezi prost. Verdictul meu, concluzia e asta. Pilotul de MotoGP e un chirurg, cel de motocross e un pușcaș mare. Chirurgul are și stresul de a nu tremura în timp ce operează cu un laser. Pușcașul marin are stresul de a nu muri în timp ce totul explodează în jurul său. Cerințe diferite, ambele la limita umanului. Dacă mă forțez să aleg unul, cel mai solicitant sport pe două roți e motocrossul. De ce? Pentru că, în timp ce la MotoGP tehnologia te ajută, ai controlul tracțiunii, antivilie, ABS, suspensii care se ajustează singure, motocicleta lucrează pentru tine. La motocross ești tu, corpul tu, curajul tu și 60 de cai putere de furie brută împotriva pământului. Nu există ajutoare electronice, nu există plasă de siguranță, doar noroi, curaj și două roții care nu se opresc din dans. Acesta a fost MotoGP versus motocross. Tu cu se rămâi, vreau un război în comentarii. Răspunde cu un singur cuvânt, chirurg sau pușcaș marin, spune-mi maios și dați această analiză și i-a dat pe spate ca un triplu salt fără plază. Abonează-te și activează clopoțelul, pentru că pe acest canal nu trișem. Aici se transpiră, se cade, se ridică și se învață. Eu mă duc la terenul care mă așteaptă. Ne vedem la următoarea curbă sau în următorul noroi.